Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii septembrie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Vărsător. Haideți să vedem despre ce este vorba. Vestea bună este că pe 3 septembrie Venus, planeta iubirii și a banilor, își reia mersul direct în Leu, în casa voastră a 7-a. Această casă vorbește despre relațiile noastre conștiente 1 la 1, întrucât aparține de drept semnului Balanței. Este o casă a relațiilor cu prietenul nostru cel mai bun, cu ai noștri parteneri de afaceri, cu ai noștri clienți sau cu cel alături de care suntem într-un contract sau într-o relație stabilă, într-un contract de căsătorie. Venus a retrogradat în iulie, când am spus că s-ar putea să apară în viața voastră oameni din trecut, emoții din trecut sau voi să reîntâlniți oameni care au legătură cu locuri din trecut, fie amoroase, fie în chestiuni financiare. Dacă cumva ați întâmpinat obstacole sau neplăceri în această zonă importantă din viața voastră, cu partenerul în care sunteți într-o relație stabilă sau v-ați blocat la nivel de a face un pas înainte, acestea se datorează strict perioadei în care Venus a retrogradat, care nu a făcut altceva decât să întrebe: ești sigur că alături de omul acesta vrei să continui acest parteneriat? Ești sigur de iubirea ta? Ești sigur că nu are legătură cu ceva din trecutul tău cu care a mai semănat? Balanța vorbește despre oamenii care vin către noi, sunt în fața noastră și ne arată aspecte din noi la care noi trebuie să lucrăm și să le integrăm. Iar semnul leului vorbește despre copii, despre romanță, despre pasiunea vieții, bucuria vieții, creativitate, entuziasm, optimism și generozitate. Poate undeva în contractele voastre legale erați prea generoși sau poate undeva exista o neregulă în această direcție dacă sunteți antreprenori sau poate undeva în relația voastră de căsnicie se întâmplau lucruri care aveau legătură cu banii și ați pierdut între timp bucuria vieții, nu vă mai iubeați sau vă ignorați, nu mai aveați ochi unul pentru celălalt. Tocmai aceste aspecte le-a scos acum Venus în evidență, pentru a vedea dacă relația este una sustenabilă sau nu. Reluându-și mersul direct acum, puteți ajunge la o concluzie coerentă și lucidă dacă doriți să înaintați în aceste demersuri sau poate acum veți trece la următorul nivel alături de oamenii cu care ați început o idilă și să intrați într-o relație mai serioasă și mai stabilă. Sau poate vreun prieten bun vă datorează bani și în sfârșit acum vi returnează. Sau în sfârșit vedeți întoarcerea investiției în afacerea voastră sau vă cresc vânzările. De ce nu? Venus este o energie magnetică care va atrage aici tot ceea ce aveți voi nevoie pentru ca voi să străluciți, să vă vindecați sufletul și să vă redobândiți bucuria vieții sau să vă vindecați copilul interior. Tot aici copiii voștri pot avea parte de aceste chestiuni pe care le-am enumerat anterior și vor avea nevoie de sprijinul vostru. Mai departe, Jupiter, planeta înțelepciunii și a expansiunii, retrogradează pe 4 septembrie în casa voastră a 4-a în Taur. Taurul este un semn care ia deciziile mai greu, dorește siguranță și certitudine, iar casa a 4-a vorbește despre familie, despre trecut, despre părinți, despre originile noastre și despre spațiul locativ. În acest context, cu această configurație astrală, Jupiter vă oferă imaginea de ansamblu sau vă spune: stai puțin, că nu vezi întreg tabloul, ai câteva detalii pe care le scapi din vedere, care au legătură cu spațiul tău locativ, cu cine locuiești tu, care este familia ta, care este relația cu trecutul tău, cu părinții tăi, pentru că asta se reproduce 1 la 1 și în relațiile tale conștiente cu Venus în mers direct acum în casa relațiilor. Dacă vindești relația cu trecutul, vei avea parte de un viitor mai bun. Când? Acum, în momentul prezent. Tot aici se regăsește și Uranus, tot retrograd, tot în Taur. Iar Uranus va sparge cumva structura sau ideea de tradițional în această perioadă, tocmai pentru a crea comunități cu adevărat importante, spirituale, familii de suflet, va redefini ideea de familie tocmai pentru ca noi să ne vindecăm de prejudecată și de mândrie.
Acum puteți accesa bani sau fonduri pentru reparații în casă, pentru reamenajarea spațiului locativ sau puteți să vă cumpărați o locuință, să achitați un credit pe care îl aveați, poate deschis aici. Pe 14 septembrie avem evenimentul de lună nouă din Fecioară din casa a 8-a. Casa a 8-a vorbește despre resursele împărtășite, ale mele și ale partenerilor mei cu care am deja un contract semnat. Despre taxe și impozite, despre a mă simți în siguranță în intimitatea mea, despre putere, dominare, psihologie. Este o casă karmică a morții și a renașterii. Unele dintre parteneriatele voastre s-ar putea acum să vă vină sub lupă și să doriți schimbări, care da sunt necesare pentru că Fecioara este un semn foarte coerent, meticulos și organizat. Ceea ce înainte însemna haos, acum trebuie remediat. Trebuie să vă organizați mai bine contractele, să vă organizați mai bine resursele împărtășite. Banii pe care voi câștigați prin parteneriatele cu ceilalți. Dacă aveți contracte de colaborare, acum trebuie să le revizuiți, să faceți un bilanț sănătos și să vă propuneți o mai bună disciplină în această zonă a vieții voastre. Pentru cei care aveți, nu știu, procese legate de pensie alimentară sau recuperarea de bani din taxe și impozite, acum puteți porni un plan de atac foarte bine pus la punct și foarte solid, cu șanse de reușită majoră. Și veți găsi ideile, pentru că până pe 15 septembrie Mercur a fost retrograd aici în semnul Fecioarei în casa voastră, a 8-a, și nu ați putut vedea cu claritate sau v-ați simțit obosiți sau pur și simplu nu ați avut chef să vă orientați către aspectele acestea pe care le-am enumerat, care au legătură cu casa a 8-a. Să vă faceți bilanțul, să vă organizați registrele, să vă puneți actele în ordine, să vă faceți curățenie așa în parteneriate sau la locul de muncă, să vă puneți întrebarea dacă cu adevărat acel loc de muncă vă ajută pe voi să vă dezvoltați în viitorul vostru, să vă faceți calculele și să vedeți unde poate există dezechilibru sau cum poate din toată munca pe care voi o depuneți în aceste parteneriate, v-ați neglijat sănătatea și este foarte important să aveți acum mai multă grijă de aceasta. Pe 23 septembrie, soarele se mută în balanță în casa a 9-a, în chestiuni legale. Încheiați noi parteneriate dacă vă doriți, vă puteți extinde în străinătate. Casa Noua despre asta vorbește, despre alte culturi, despre străinătate, despre cursuri înalte, studii superioare, credință, spiritualitate și înțelepciune. Concluzii sănătoase la care putem ajunge. Iar balanța este un semn al relațiilor, un semn al echilibrului. Soarele aici vine și spune, uite cum te poți extinde, uite ce contracte poți încheia, uite unde îți poți găsi un serviciu acum, uite ce se întâmplă dacă ești în altă țară față de meleagurile tale natale sau uite ce oportunități ai putea să ai în altă țară în cazul în care îți dorești să te relochezi. Aici soarele în balanță, în casa a 9-a, vă poate aduce un rezultat echitabil într-o instanță pe care poate o aveți acum pe rol. Și nu în ultimul rând, pe 29 septembrie avem evenimentul de lună plină din Berbec, din casa opusă, din casa a 3-a, care are legătură cu rudele, cu comunicarea, cu comerțul, drumurile pe care le parcurg eu zilnic, educația mea, studii, cursuri la care să aplic acum, să mă dezvolt, mediul de pe lângă casă, comunitatea mea. Iar berbecul spune că este nevoie de acțiune, să producem o schimbare, să avem mai mult curaj sau să avem mai multă determinare și voință. Iar luna plină spune finalitate, detașare, eliminarea unor tipare vechi sau modalitatea de a le remedia. Poate vă împăcați cu unele dintre rudele voastre și faceți voi acum primul pas, pentru că nu are sens să rămâneți certați, sau poate vă schimbați comunitatea, vă relocați, începeți niște cursuri, vă găsiți noi colegi, noi oameni cu care să colaborați, descoperiți informații noi. În tot cazul, această casă vorbește despre investiție în propria voastră persoană. Poate vă sară în ajutor frații și surorile, sau poate le săriți voi în ajutorul lor. Să vedem așadar ce ne aduce luna septembrie pentru vărsători și în energia cărților oracol. Primul mesaj este ajutor de sus.
sau ajutor de la celelalte suflete de care voi sunteți înconjurați. Numărul 27, înalta preoteasă și faetonul. Undeva în subconștientul vostru, unii dintre voi v-ați pierdut credința sau încrederea în oamenii alături de care vă desfășurați activitatea zi de zi. Are legătură cu casa a doua și cu casa a șaptea. Modul în care fac eu banii zi de zi și contractele mele, colaborările mele. Pentru alții dintre voi aici, vă rugați cumva pentru partenerul vostru să își găsească un serviciu mai bun sau să își revină și există niște provocări la nivel financiar care acum se pot achita sau elimina. Depășiți niște perioade mai tulburătoare din viața voastră și deveniți mai stabili emoțional. Unii dintre voi. Ajungeți la o concluzie și la o finalitate în chestiuni legate de casa a doua, de banii mei, stima mea de sine și casa a șaptea a parteneriatelor. Să fiu în energia primordială. Wild înseamnă sălbatic sau numărul 15 al diavolului. Îmi pot purta singur de grijă, chiar dacă asta înseamnă să tai de la rădăcină răul. Poate partenerul vostru aici cheltuie foarte mulți bani și în această lună veți putea remedia aceste aspecte pentru că veți găsi o punte, o cale de comunicare cu acesta sau aceasta. Sau poate voi acum trebuie să puneți niște limite, să purtați niște discuții cu luna nouă din casa 8-a, să trasați niște reguli clare de funcționare în casa voastră pentru a ține de bugetul familiei, pentru a deveni mai clar cât cheltuim, cât câștigăm și de ce. Și casa a treia aici, care vorbește despre visurile noastre. Aveți un vis măreț, știți că sunteți buni la ceva, are legătură cu berbecul, ceva ce ați început voi în copilărie, ceva ce vă plăcea să studiați încă din fragedă pruncie. Poate fi aici de interes pentru voi să vă dezvoltați această aptitudine. Comunicarea cu rudele sau unde mă simt eu reprimat s-a oprit din dezvoltarea personală, din pricina rudelor, din pricina fraților. Aceste lucruri se pot elimina prin luna plină din berbec, din casa voastră a treia. Mai departe, insula Comorilor și numărul 9. Atât luna nouă din casa a 8-a din Fecioară, cât și Mercur din Fecioară vă vor aduce vouă acum o foarte bună oportunitate să vă faceți ordine în minte, mai ales la nivel de resurse împărtășite, inclusiv dacă treceți poate printr-un partaj. Alții dintre voi veți face un plan foarte bun financiar în funcție de veniturile voastre și ale familiei voastre pentru viitor. Unii dintre voi vă mutați cu casa în străinătate sau din străinătate înapoi. Sau poate copiii voștri au nevoie de ajutor acum în această direcție, poate pleacă la studii în altă țară. Și avem tic-tac și numărul 30 sau împărăteasa și nebunul, o oportunitate de a folosi energia planetei Venus din Leu, din casa voastră a 7-a, pentru a atrage noi parteneriate, pentru a vă îmbunătăți relația în care sunteți cu cineva sau pentru a vă împăca cu cineva. Și aici avem ora 10 și 7 minute, roata destinului și faetonul. Rescrierea poveștii voastre de dragoste poate fi acum posibilă. Să vedem ce ne spune și tarotul pentru vărsător, la relații, plan financiar și emoțional. În zona de relații avem 8 de spade,
Pajul de spade, regina de spade și 7 de spade. Foarte multe spade. Unii dintre voi închideți ochii deși sunteți conștienți că unele dintre parteneriatele voastre nu mai funcționează și acest lucru este doar un autosabotaj. Casa 7 vorbește și despre divorț, regina de spade este și arhetipul persoanei divorțate, însă voi nu vedeți cu claritate aceste lucruri și cumva opuneți rezistență sau opuneți rezistență unei separări, tocmai pentru că nu vedeți cu claritate, nu aveți curaj, nu aveți voința activată în această direcție și vă mențineți într-o iluzie, găsiți scuze oamenilor alături de care sunteți. Alții dintre voi depășiți aceste strategii, aceste certuri cu cineva, vă eliberați de blocaje și aveți oportunitatea să trasați o linie clară în relația voastră. Alții dintre voi sunteți în tăcere aici, este o lipsă de comunicare care acum se transformă pentru că avem fluturi. Se dezgheață o situație pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi este vremea să vă puneți întrebarea cu sinceritate ce caut aici și ce mi-aduce bun acest parteneriat. De vreme ce vă hotărâți sau vă elucidați acolo, vă găsiți răspunsurile potrivite, este necesar să luați și o acțiune în această direcție. Ce ne spune 7 de spade? 8 de spade. Că nu văd unde mă autosabotez, nu văd unde partenerul meu poate nu trage cu casa, poate nu este atent la venitul familiei, dacă sunteți căsătoriți, nu văd că partenerul meu poate are o problemă, este în depresie sau are niște adicții sau ceva nu face bine aici și este necesar acum să îl ajut. Nu văd unde nu fac bine în relațiile cu clienții, în relațiile de afaceri, că ceva trebuie să înflorească, ceva trebuie să se schimbe, undeva mi se scurge printre degete abundență. Pajul de spade aduce 2 de cupe. Puteți să vă remediați provocările în relație în această lună și în sfârșit să devină clar, pentru că Venus iese din retrogradare, pe cine aveți alături și care vă sunt sentimentele. O persoană dragă vouă care înainte s-a purtat arogant și a fost orgolioasă, poate acum ajunge la concluzia că a fost și orb sau oarbă și că de fapt are sentimente pentru voi, sau în sfârșit își dă seama că nu s-a purtat corespunzător și acum conștientizează că are sentimente de iubire pentru voi sau că dorește să continue această relație de parteneriat cu voi. 8 de spade vorbește despre 10 de cupe sau 10 de cupe clarifică 8 de spade. Da, ieșiți dintr-un blocaj pentru a vă accesa din nou bucuria vieții, bucuria în familie, unii dintre voi dacă sunteți persoane singure, o trădare anterioară vă oprește din a vă deschide sufletul și este momentul să o înlăturați pentru că nimic bun nu va aduce. Vă puteți proteja altfel, prin a fi mai realiști, spre exemplu. Alții dintre voi vă puteți împăca cu cineva, iar alții dintre voi, după cum spuneam, veți conștientiza că în relația în care sunteți au mai rămas doar certurile și blocajele și este vremea să mergeți mai departe, pentru că meritați să fiți fericiți. Iar regina de spade aduce 10 de spade, gata cu drama, gata cu iluziile, gata cu stresul. Unii dintre voi s-ar putea să aveți relația sub lupa provocărilor pentru că ați petrecut foarte puțin timp împreună. Nu aveați timp să vorbiți unul cu celălalt. Regele de monede. Și cele mai multe dintre cazuri posibil să fie din considerente financiare, care acum își revin cu Venus, planeta banilor, în mers direct în Leu. Se vor mișca lucrurile și veți vedea că și partenerii voștri de viață vor contribui la bugetul familiei voastre mai mult, mai consistent. Pentru alții dintre voi treceți la o altă etapă și toată tergiversarea întâlnirilor anterioare sau blocajele pe care le aveați în planurile voastre de a vă muta împreună, acum
se elimină și puteți să vă mutați împreună, puteți ajunge inclusiv la o relație stabilă de căsătorie sau la o relație stabilă de lungă durată. Ce ne spune 2 de cupe aici? Ieșiți din blocaje. Pentru că veți avea vizibilitate, veți avea clarviziune, veți ști ce să faceți și pe ce drum să o luați. O persoană dragă vouă vă deblochează, asta s-ar putea să fi fost o problemă reală. Sau puteți să aflați de ce v-a blocat. Mai există și scenariul ca în sfârșit să nu vă mai pese. 10 de cupe aduce 10 de monede. Stabilitate. Ne mutăm împreună, avem un drum împreună, înțelegem că suntem făcuți unul pentru celălalt sau nu. Și regele de monede. Steaua, vindecarea, depărtarea se elimină. Se elimină distanța dintre voi, vă apropiați, vă vindecați. Există un numitor comun și un drum comun, aceștia sunteți voi. Steaua voastră luminează sus pe cer și luceafărul vă arată calea. Veți găsi calea și soluția să vă revigorați relațiile în această lună, mai ales dacă au avut provocări din cauza banilor. Vărsător în relații. Factori religioși. Viața voastră în relații a fost afectată de factori religioși, poate fi divorțul sau puteți fi de naționalitate diferită, poate nu ați putut fi împreună până acum și ați avut fel și fel de blocaje din aceste considerente, iar când vă intră soarele în balanță în casa a noua, conceptul de distanță, conceptul de altă religie, conceptul de altă naționalitate intră în echilibru și devin realizabile lucrurile care înainte v-au dat bătăi de cap sau obstacolele care erau acolo dispar, le puteți depăși. Iar pentru cei singuri puteți depăși o traumă dintr-o relație care a fost acolo și să vă jucați. Venus din Leu din casa a 7-a vă oferă în această lună prilejul să porniți cumva de la început alături de partenerii voștri, să vă bucurați de ei, să petreceți mai mult timp împreună, practic, și să vă tratați cu mai multă blândețe. Să nu mai aveți așa multe așteptări unul de la celălalt. Pentru cei singuri nu vă temeți că nu se joacă nimeni cu inima voastră, vă puteți da seama încă de la început. Iar pentru cei care sunteți separați, poate ar trebui să faceți pași mici către reluarea acestei conexiuni, pentru că și pentru voi poate deveni posibilă aceasta. Pe planul financiar avem steaua, 3 de spade, 10 de bâte și nebunul. Unii dintre voi aici ați împrumutat cu bani pe cineva și cred că acum regretați. Vă dați seama că a fost un gest necugetat și dacă ați putea, unii dintre voi ați suprascrie acel eveniment, nu ați mai face-o. Alții dintre voi depășiți provocările legate de așteptarea unui loc de muncă mai bun în cazul în care nu aveați un serviciu. Alții dintre voi vă mutați din țară și depășiți niște neplăceri în această zonă financiară la serviciu, da, puteți demisiona unii dintre voi pentru a o lua de la început, pentru că aveți aici un sens al predestinării. Sunteți ghidați să mergeți pe calea sufletului vostru. 3 de spade, 9 de bâte. Există o istorie aici. Dacă va înșela cineva așteptările la nivel financiar, aveți o istorie acolo. Aveți o istorie, deci cunoașteți această persoană destul de bine și nu vă așteptați din partea ei la niște lucruri, dar 10 de bâte vine și spune că puteți remedia problema, puteți găsi soluții sau că nu mai este nevoie să rămâneți la un loc de muncă pentru că veți găsi un altul mai bun, trebuie doar să încercați. 10 de bâte vine cu 4 de monede, să nu vă mai fie teamă că nu puteți găsi și să începeți să vă apreciați mai bine la adevărata voastră valoare. Nebunul,
Aduce 6 de bâte, aduce succesul pe care voi nu îl puteți vedea acum și soluțiile pe care acum nu le puteți vedea. Uite ce interesant, avem aici steaua, 3 de spade, din nou se repetă cărțile, dar aici este o lipsă de încredere în voi înșivă, o lipsă de motivație pe care în această lună o redobândiți, o regăsiți. Unii dintre voi abia așteptați să înceapă toamna. Și steaua aduce pajul de monede. Un început. Alții dintre voi aveți aici chestiuni legate de copii. Pentru ei vă trebuie bani sau copiii voștri vor să-și cumpere casă sau copiii voștri au și ei însăși parte de un succes. Este un început aici, pași mici, curaj, mergeți înainte pentru că reușiți. Și soarele, în tot ceea ce vă propuneți la nivel financiar. Se aplanează niște conflicte și veți găsi niște soluții să mergeți mai departe, mai împliniți decât anterior. La nivel emoțional, avem justiția, 4 de spade, 9 de spade, temperanța și regina de cupe. Unii dintre voi, chiar dacă încă mai aveți sentimente pentru cineva, veți spune este timpul să las în urmă această relație care mi-a făcut nopți albe. Alții dintre voi veți relua o conexiune cu cineva pentru că încă sunt sentimente acolo. Alții dintre voi primiți declarații de dragoste după o lungă perioadă de așteptare. În sfârșit veți face pasul să vă cununați, să vă legalizați, să vă oficializați relația. Ce lăsați în spate cu 4 de spade și 9 de spade? Așteptarea alături de cineva cu care sunt într-o relație de lungă durată sau cu care am fost într-o relație de lungă durată. Pentru alții dintre voi aici are legătură cu părinții voștri. Vă împăcați cu părinții voștri sau cu copiii voștri. Un suflet pereche apare sau dacă a apărut și a plecat, după cum spuneam, este pentru că aveați nevoie de încheiere în acest capitol. Ce aduce justiția? Asul de monede. Un nou drum, o nouă oportunitate. Unii dintre voi căsătorie, să știți, în sfârșit auziți întrebarea. Vrei să? Sau vă mutați împreună? Sau vă cumpărați casă? Aici aveți o karmă la nivel de simț al proprietății încă din fragedă pruncie. O karmă a părinților. Și în sfârșit o eliminați. Aveți și voi un loc al vostru și nimeni nu vi-l mai ia. Ce înseamnă asul acesta de monede pentru voi? 3 de monede, parteneriate, bani, o familie în jur, colaborare. Și 6 de spade, soluții. Veți găsi soluția să colaborați, soluția să vă mutați împreună, soluția să vă cumpărați o casă. La nivel de sănătate, atenție la plămâni, atenție la aer, atenție la căile respiratorii, atenție la insomnie și la sistemul endocrin, pentru că acolo, la nivel de hormoni, există un mic dezechilibru. Talismanele. Cheia succesului este aici la voi. Aveți un triumf fabulos, care vine rapid către voi în relație, pentru care vă aranjați. Din nou, steaua, drumul vostru, magicianul, numărul 17, poate 17 februarie sau orice 17. Casa întâi, în sfârșit realizez ce însemn eu pentru cineva. Poate un semn de aer, foarte multă acțiune, vă întâlniți față în față și totul era predestinat. Sau poate vă deblocați, din nou, față în față. Pentru alții dintre voi un succes al copiilor voștri vă aduce foarte multă bucurie. Se transformă o situație, aveți parte de o relație de iubire care are legătură cu evoluția voastră spirituală. Se ridică niște restricții. Aici este și cineva din semnul peștilor, la nivel de iubire, mai multă încredere
că puteți colabora împreună, abundență, depășiți provocări cu banii, începând cu toamna aceasta, v-am spus, cineva așteaptă să înceapă toamna, semnul balanței în casa a 7-a balanței, faetonul, poate fi aici cineva din rac, soarele din balanță, chestiuni care au legătură cu extinderea sau colaborări, contracte care implică altă naționalitate față de a voastră, vă vor aduce venituri în plus. Unii dintre voi vă luați niște certificări, aveți nevoie de o diplomă, de o calificare pentru un contract de muncă foarte bun. Veți avea de unde alege, aveți două oportunități, noroc, foarte multă șansă și noroc în această lună, la ce visați voi să vi se îndeplinească. Important este să vă relaxați un pic pentru că ați traversat o lungă perioadă foarte stresantă. Unii dintre voi vă deblocați, unii dintre voi vă relocați, poate definitiv, în altă țară, credința, noroc, foarte mult noroc, inițialele L și M. V-am spus plămânii, fumatul, atenție la acestea. Unii dintre voi vă schimbați mașina, alții dintre voi veți face o excursie într-o țară mai exotică, așa, la care visați de foarte mult timp. Să fiți atenți la ziua de luni, la ora 1, la ora 7 și la ora 17, ora 5. La ceas, TikTok, atenție la orele acelea. Ficatul, o detoxifiere va fi bună aici, sau atenție la dulciuri sau ceva legat de ficat. Aveți grijă de ficatul vostru, trebuie să aveți grijă și de sănătatea voastră. Tic-tac, o sincronizare, vă vedeți față în față, în străinătate sau poate vine din străinătate cineva. O bucurie la nivel legal aveți aici. Sau poate partenerul vostru are o reușită în chestiuni legate de străinătate. Aveți o sirenă. Da, unii dintre voi sunteți necăjiți că cineva v-a spus ceva și a făcut altceva. Mai avem inițiala S. Vals. Unii dintre voi veți valsa la nuntă, vă căsătoriți sau luați în considerare să o faceți. Sau așteptați și dacă așteptați se va îndeplini. Vis. Nu dormiți bine noaptea sau veți lua o hotărâre în legătură cu vestul, cu un vest al țării. Jupiter în Taur, aici unii dintre voi vă veți face bilanțul financiar și vă treziți la realitate. Este momentul să vă faceți temele și un plan mai bine gândit și mai sustenabil pentru viitor, pentru că viitorul este pus sub lupă de luni până sâmbătă. De luni până vineri și posibil sâmbătă s-ar putea să fiți nevoiți să lucrați la ceva în plus, dar care vă face plăcere, care vă aduce o bucurie sau bani în plus și alții dintre voi veți fi apreciați și la locul de muncă și în relație. Sau poate veți descoperi că persoanele cu care sunteți în relație de fapt vă zâmbesc în față, dar pe la spate avem vulpe aici, deci fiți cu băgare de seamă. Cam atât, dragii mei, vă doresc tuturor să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și împliniți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!